Imaginează să dormi liniștit, să visezi la floricele pe câmpii și când te trezești în toiul nopții, la capătul patului stă acest bărbat și se holbează la tine. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribil criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Știu că nu arăt la fel, dar am uitat să vă spun să puneți mâncarea aia deoparte pentru că acest caz este teribil, ok? Puneți mâncarea aia deoparte, nu se merită. Nu puteam să vă las fără să vă spun lucrul ăsta. Dar totuși, dacă sunteți subscriber aici, poftă bună! Între anii 1950 și 1970, timp de 14 ani, insula Jersey a fost terorizată de această bestie. Și bestia se numește bestia din Jersey. Are sens, nu? Această insulă se află între Franța și UK și este o insuliță destul de mică. Avea o populație de 65.000 de oameni. Începem cu primul atac și mai exact în noiembrie 1957, această femeie abia a plecat de la spital unde lucra ca asistentă medicală. Stă la stația de autobuz, este în mijlocul nopții și deodată este atacată de acest bărbat care avea fața acoperită cu o eșarfă. Îi pune o funie la gât și o trage de această funie până într-o pădurice, unde începe să o bată cu pumnii și cu picioarele ca după să o agreseze. După ce această bestie și-a terminat treaba, a fugit de la fața locului, iar femeia a supraviețuit, din păcate a avut nevoie de îngrijiri medicale și tot ceea ce a putut să zică despre acest bărbat era că mirosea foarte urât, avea un accent irlandez și era destul de înăltuț. Și cam astea erau toate lucrurile pe care le știau despre atacator. Și da, ăsta a fost doar începutul, pentru că un an mai târziu, în martie 1958, o altă femeie, care la fel stătea la stația de autobuz, a fost atacată și a avut aceeași soartă ca prima femeie, a supraviețuit din fericire, dar din păcate a trecut printr-o traumă teribilă. Câteva luni mai târziu, același atac ia loc. Stație de autobuz, funie la gât, într-o pădurice, din nou acest bărbat miroase urât, este irlandez și bineînțeles că începe o investigație foarte, foarte mare, pentru că trebuie să înțelegeți că această insuliță era destul de mică și rata crimelor era aproape inexistentă. Chestiile astea nu se întâmplau absolut deloc. Așa că automat toată lumea a început să fie foarte, foarte terifiată și s-a deschis această investigație. Tot ce au putut să găsească la fața locului erau niște pachete goale de țigări. Și atât. Un an mai târziu, din nou, exact aceeași treabă ca primele 3 dăți. Toate cele 4 femei au supraviețuit, dar pentru că au trecut 3 ani de zile în punctul ăsta și bestia din Jersey nu a fost prinsă, psihopatul nostru a prins mult mai multă încredere în el, așa că în 1960 și-a schimbat metoda de atac. În loc să găsească femei singure pe străzi, a început să intre în casele oamenilor. Pe 14 februarie 1960, un băiat de 12 ani s-a trezit în mijlocul nopții cu o lumină foarte puternică în ochi, era de la o lanternă, ca după să fie legat la gât cu o funie, să fie scos afară din casă, dus într-o pădurice, agresat la rândul lui, apoi adus înapoi în casă și atacatorul a plecat de acolo. Și trebuie să înțelegeți că în mod normal genul ăsta de psihopați au o singură victimă în minte. Până acum au fost 4 femei, iar a 5-a victimă era un băiețel. Și ceea ce este clar pentru locuitorii din Jersey este că nimeni nu mai este în siguranță în punctul ăsta. Următoarea victimă, o femeie de 25 de ani care a fost luată la ocazie, nici măcar nu mai știm care era modul lui de atac. Putea să fie orice, putea să fie luat de pe stradă, luat la ocazie, îți intra prin infracție în casă, că era femeie, că era bărbat, nu contează, pe toți îi lua. Acum, după ce această femeie de 25 de ani a fost luată la ocazie, da, și a fost atacată exact în același mod, la câteva zile după, în mijlocul nopții, această femeie de 43 de ani care locuia cu fata ei de 14 ani, se trezesc că sună telefonul. Această femeie se duce la telefon, îl ridică, îl pune la ureche și tot ceea ce se aude din partea cealaltă a telefonului sunt niște clicuri, ca și cum s-ar juca cineva cu un pix. Exact ca în filmele de groază, mi-aduce aminte de filmul Scream. După care apelul se închide, pune telefonul jos și deodată se sting luminile în casă. Nu mai are curent, după care se aud niște zgomote de la parter. Această femeie se duce înapoi la telefon să încerce să sune la poliție, dar ce să vedeți? Linia telefonică a fost tăiată. Această femeie este prinsă de gât de bestia din Jersey, reușește să riposteze, îl dă la o parte, iese pe ușă și fuge către vecini ca să ceară ajutor, moment în care bestia se urcă la etaj, se duce la fata ei de 14 ani, o agresează și pe ea, după care bestia fuge și scapă din nou. În caz că ați pierdut numărătoarea, că eu am pierdut-o, am ajuns la 6 victime în punctul ăsta. 6 victime pe parcursul a 3 ani de zile. O lună de zile după acest atac este primul moment în care bestia din Jersey s-a decis că vrea să poarte o mască, vrea să fie cunoscut pentru ceva. Și această mască, nu vă mint, îmi dă coșmarul. Este atât de teribil pentru că este o mască de silicon și faptul că este făcută atât de prost e ceea ce o face atât de teribilă. În mijlocul nopții, o fată de 14 ani doar
doarme liniștită, când deodată o trezesc niște zgomote, își deschide ochii și la capătul patului stă acest bărbat, care în primul rând puteți să vă reamintesc, cu această mască pe față, o perucă în cap și poartă o geacă de ploaie. Vă las 2 secunde să vă imaginați lucrul ăsta. Nu pot, cred că nici dacă aș avea 40-50 de ani să fiu un luptător de MMA și să mă trezesc în mijlocul nopții cu așa imagine, cred că aș face infarct pe loc. Această fetiță nu a fost atacată pentru că în momentul în care a deschis ochii, a început să urle pe bună purtare, cred că toată lumea ar face lucrul ăsta și bestia s-a speriat și a fugit pe geam, dar în următoarele câteva luni a atacat alte 4 fetițe cu vârsta între 8 și 12 ani. 3 ani jumătate, 10 victime, 10. Voi nu cred că vă puteți imagina câtă teroare să fie în sufletul oamenilor. Nu mai lăsau copiii afară din casă, nu mai ieșeau ei afară din casă și în punctul ăsta au avut nevoie de ajutorul autorităților din Scoția ca să vină la investigație, ca să descopere mai multe lucruri. Singurele amănunte pe care le aveau în punctul ăsta despre suspect era că avea 1,90 m, avea un accent irlandez, avea o mustață, fumează și aparent s-ar fi lăudat la victimele lui că el a ucis pe cineva înainte. Automat s-au luat diferite măsuri ca să prevină un atac. În primul rând, au început foarte multe mașini de poliție să patruleze noaptea între ora 10 și 3, pentru că atunci erau orele în care acest om ataca. Și toți locuitorii, toți bărbații au fost obligați să își dea amprentele la secția de poliție. Oamenii mei puteau să refuze, doar că erau puși pe această listă. Vreți să știți câți oameni au refuzat să își dea amprentele? 13 oameni din 65.000 de locuitori, 13 oameni au refuzat. Și poliția, în loc să se axeze pe acești 13 oameni, să înceapă o investigație, să vadă ce este cu viața lor, i-au dat la o parte și și-au întors atenția către acest bărbat pe nume Alphonse. Alphonse era un bărbat de 40 de ani, care era cunoscut că mergea noaptea pe străzi, avea mustață și pe lângă treaba asta deținea o geacă de ploaie. Astea erau dovezile lor. Alphonse a fost arestat, bineînțeles că toată lumea a aflat că Alphonse a fost arestat, oamenii mei s-au dus la el acasă și nu au găsit nici măcar o singură dovadă că acest om este vinovat pentru ceva, așa că l-au lăsat în libertate. Doar că locuitorii nervoși că acest om este în libertate și cel mai probabil în capul lor voiau să găsească un vinovat. Cel mai probabil acest om este nimeni altul decât bestia din Jersey. Așa că ce au făcut oamenii? I-au dat foc la casă și l-au exilat. La modul cel mai serios, i-au dat, este anul 1960. L-au exilat de pe insulă. Și ce să vedeți, în următorii 2 ani de zile nu a mai existat niciun singur atac. Absolut nimic. Oamenii mei erau ferm convinși că au făcut ceea ce trebuie și că, deși Alphonse nu este arestat, nu a primit nicio pedeapsă, măcar nu mai este la ei pe insulă. Dar, da, s-au înșelat amarnic pentru că la 2 ani după asta, în 1962, bineînțeles că bestia din Jersey atacă din nou. Este anul 1963, în punctul ăsta avem 6 victime și s-au mai adăugat la colecție încă 4. Un băiat de 9 ani, unul de 11 ani, o fată de 10 și una de 16. Doar că de data asta, da, în acești 2 ani de zile, să spunem că bestia din Jersey a făcut, nu știu, niște îmbunătățiri la costumația lui și nu numai că purta această mască și această perucă, purta acest palton care avea cuie în el, efectiv avea cuie la palton și pe mâini avea 2 brățări meci, să spunem așa, cu niște cuie înăuntru. Și da, după aceste 4 victime, mai trec 2 ani de liniște și pace. Bine, nu prea multă liniște și pace pentru că oamenii mei încă sunt terorizați, dar 2 ani în care nu se mai întâmplă nici măcar un singur atac. Gândiți-vă cum ar fi să locuiți în această zonă și de 8 ani de zile să fie un criminal în libertate și voi să nu știți când puteți fi atacați. Așa că da, după 2 ani de tăcere, polițiștii erau ferm convinși că probabil acest bărbat nu va mai ataca din nou pentru că deja au trecut 8 ani de zile, sigur omul ăsta a îmbătrânit deja, poate nu știu, are o familie, poate a fost arestat, dar nu. În acest an, secția de poliție primește o scrisoare de la nimeni altul decât bestia din Jersey. Și acum o să vă zic în mare parte ce a scris în această scrisoare. Dragă domnule, a venit timpul să vă spun că v-ați irosit timpul în ultimii ani. De fiecare dată am scăpat basma curată și nu mă voi opri niciodată. Vă voi da o șansă să mă prindeți. Nu m-am bucurat mult de viață, dar vreau să mă bucur de acum și să comit crima perfectă. Nu sunt malefic, dar îmi place să mă joc cu voi. Până în septembrie veți auzi de mine și vreau să văd dacă mă prindeți. Cu mare drag, așteaptă și vei vedea. Nu știu, cred că ăștia erau termeni de prin 1960, cum vorbeau ei, că mi-a luat o grămadă să traduc această chestie, dar omul meu voia să comită crima perfectă în septembrie și voia să le dea o șansă să-l prindă. Și ce să vedeți, nu l-au prins, pentru că în august 1966, bestia din Jersey atacă din nou. Noua lui victimă era o fată de 15 ani, exact la fel, i-a intrat în cameră, stătea la capătul patului, îmbrăcată în această costumație, efectiv din filmele de groază, nu pot să-mi imaginez lucrul ăsta. Doar că de data asta, când a răpit-o pe această fată și a dus-o în această pădurice, a luat-o la vorbă. Vreți să știți ce a întrebat-o? Oare tu
știi cât durează să omori o femeie? Îți zic eu, 5 minute. A 13-a și ultima lui victimă era un băiat de 12 ani și din păcate a avut aceeași soartă ca primele 12 victime. Au trecut 13 ani de teroare în punctul ăsta și bestia din Jersey nu a fost prinsă până în 10 iulie 1971, când doi polițiști patrulau noaptea și stăteau la semafor la roșu. Deodată această mașină trece pe lângă ei pe roșu, așa că automat polițiștii aprind sirenele și merg după acest bărbat care conduce foarte, foarte rapid, foarte nebunește și nu vrea să oprească mașina. Așa că automat încep să îl urmărească, sirenele pornite, devine această urmărire și omul meu nu se oprește până nu intră în alte mașini parcate. Polițiștii îl scot dinăuntrul mașinii, îl arestează și abia când ajung la secția de poliție, realizează că acest om este destul de înăltuț, are mustață, miroase destul de urât și găsesc în paltonul lui masca bestiei din Jersey. Omul meu a fost prins pentru că a trecut pe roșu. 13 ani de zile în care a atacat, a făcut ce a făcut, că nu vreau să vă mai repet, efectiv m-a terorizat și a fost prins pentru că a trecut pe roșu. Cât de patetic, iertați-mă, cât de patetic să fii. În mașina lui, bineînțeles că găsesc o lanternă și mai multe lucruri care îl incriminau 100% și bărbatul arestat era nimeni altul decât Edward Painel. Și dacă credeți că până acum această poveste a fost interesantă, haideți să vă zic cine este Edward. El s-a născut pe 7 mai 1925 în Jersey, bineînțeles, și el avea o fată și 2 băieți. Era căsătorit cu această femeie pe nume Joan, iar Joan lucra la un orfelinat care a fost fondat de către mama ei și Edward, la rândul lui, lucra la acest orfelinat. Lucra cu foarte mulți minori. Și ce să vedeți, era iubit de toată lumea. Le cumpăra dulciuri, le cumpăra cadouri, se îmbrăca în Moș Crăciun, de Crăciun, bineînțeles, și toată lumea îi spunea unchiul Ted. Când vă zic că era iubit de toți copiii de acolo. Și deși el era căsătorit cu Joan, erau totuși despărțiți. Nu puteau să bage divorț pentru că 1960, dar nu dormeau împreună. El dormea în această cameră care era la marginea casei, unde Joan nu mergea absolut niciodată. Și trebuie să înțelegeți că omul ăsta, pe lângă faptul că era iubit la acel orfelinat, era iubit de întreaga comunitate în care se afla. Mergea la diferite evenimente, era un om foarte, foarte bun și pe lângă treaba asta era cunoscut că a fost arestat anterior pentru că pe vremea când germanii le-au invadat insula, a furat mâncare de la trupele SS ca să le-o dea oamenilor înfometați de pe stradă. Cum poate un om de genul ăsta să comită niște crime atât de oribile? Și aici o să fac o mică paranteză pentru că am văzut că mulți aveți impresia că dacă zic cuvântul crimă, de ce mă tot învârt? Ok. Și aici o să fac o mică paranteză. Dacă spun cuvântul crimă, nu mă refer neapărat la ucidere. Crimă este o infracțiune, uciderea este ucidere. Deci când zic crimă poate să fie orice până la ucidere. Deci când zic crimă poate să fie orice, inclusiv ucidere. Are sens ce zic? Apoi la secția de poliție, Edward nu recunoaște absolut nimic și când i s-a spus că ei sunt 100% că el este bestia din Jersey, ce le-a răspuns Edward? Dovediți-o. Așa că bineînțeles că s-au dus la el acasă, s-au dus în camera lui și au găsit această ușă secretă către o altă cameră. În această cameră, în primul rând au găsit măști, peruci, diferite paltoane și geci de ploaie și toate aceste lucruri erau acoperite în diferite lichide din corpul uman, să spunem așa, iar pereții erau plini de poze cu toate părțile din casele victimelor. În mijlocul acestei camere se afla un altar acoperit cu o perdea roșie, iar pe acest altar se aflau diferite cărți sataniste și cu magie neagră. Pe acest altar, Edward al nostru ar fi sacrificat animale înainte să iasă afară și să-și caute victimele. O altă treabă pe care țin să o menționez este că el nu avea niciun accent irlandez și nici nu fuma. A făcut-o intenționat, deci el când vorbea cu victimele o făcea intenționat să își pună acest accent irlandez și arunca intenționat pachete goale de țigări la fața locului ca să îi inducă în eroare. Și ce să vedeți, toți anii ăștia, 14 ani de zile, i-a reușit, a scăpat pasma curată, a fost prins pentru că a trecut pe roșu. Procesul a început în noiembrie 1971 și la acest proces s-a adus în față faptul că omul meu era satanist și în al doilea rând că el era sub impresia că este ascendentul lui Gilles de Rei. Cred că am zis-o greșit, dar haideți să vă zic cine este Gilles de Rei. El era un fel de împărat ceva francez de prin 1400 care ademenea sute de minori și îi sacrifica pentru satana. Iar Edward al nostru era ferm convins că, măi, ăsta este strămoșul meu, eu trebuie să duc până la capăt ceea ce a început el. O face pentru un motiv, cred că și eu trebuie să fac pentru un motiv, nu? Doar că bine, Edward al nostru nu a sacrificat pe nimeni sau cel puțin așa credem noi. Vreți să știți câți ani a primit Edward de închisoare? 30.
Vreți să știți după câți ani a ieșit din închisoare? 20, pe bună purtare. Bineînțeles, era de așteptat, să fiu sinceră, pentru că până la urmă nu a omorât pe nimeni și după ce a ieșit din închisoare, a fost lăsat să meargă înapoi în Jersey, dar bineînțeles că în secunda 2 a fost exilat de către locatari, așa că s-a dus să locuiască pe această insulă numită Isle of Wight, care, fun fact, este lângă mine. Aici unde locuiesc în momentul de față, este fix lângă mine, până la vârsta de 69 de ani, adică în 1994, când a murit de un atac de cord. Deși Edward al nostru a fost găsit vinovat pentru 13 crime, în 2008 s-a deschis o mare investigație la orfelinatul unde lucra și, ce să vedeți, mult mai mulți oameni au ieșit în față spunând că Edward se cățăra pe geamurile lor și stătea noaptea la ei în cameră și foarte mulți dintre ei au fost abuzați. Doar că în momentul în care această investigație s-a deschis în 2008, ce să vedeți, oamenii mei erau prea bătrâni, prea bolnavi sau muriseră în punctul ăsta încât să aducă în față vreo dovadă sau să mai vrea să dea vreun interviu ca să-l incrimineze pe acest om care oricum a murit cu 14 ani în urmă. Tot în această perioadă, Edward al nostru a fost legat de o crimă care s-a întâmplat în 1966 și mai exact această fată de 20 de ani care a dispărut din stația de autobuz și a fost găsită ulterior cu această gaură în față, ca și cum ar fi fost lovită cu un bolovan. Până în ziua de astăzi, în 2024, nu s-a dovedit niciodată că Edward a fost cel care a ucis-o pe această fată. Fie vorba între noi, suntem siguri că el a făcut-o, așa că până la urmă a fost o ucidere adăugată la listă. Bine, în capul meu cel puțin. Probabil dacă mă întrebați ce s-a întâmplat cu Alphonse, deși a stat 14 ani în exil, s-a întors în Jersey. Bineînțeles că lumea și-a cerut scuze și deși a trăit în această supărare până la urmă, pentru că omul meu, aia era casa lui, i-au dat foc la casă, după ce s-a întors înapoi, a reușit să trăiască până la 97 de ani și a murit în 2012. Soția lui a scris o carte intitulată The Beast of Jersey și a scos-o în 1972 și deși ea a spus public că nu întreținea nicio relație cu acest om, erau căsătoriți doar pe foaie și efectiv lucrau împreună, dar ei nu aveau nici măcar o singură relație, oamenii nu au crezut-o și foarte mulți au dat vina pe ea și au spus că ea știa 100% ce face soțul ei și faptul că se duce pe străzi și terorizează oamenii. Și da, atât a fost acest caz. Wow, nu mi-e scrie că am reușit să fac bestia din Jersey. Am evitat să fac acest caz pentru că până la urmă nu a fost nicio ucidere, a fost efectiv acest om care a terorizat oamenii 14 ani de zile, care este exact la fel de teribil, ok? Exact la fel de teribil. Faptul că oamenii ăștia au trecut prin aceste abuzuri, au trecut prin aceste agresiuni și au trebuit să trăiască pentru tot restul vieții lor cu această traumă. Nu știu, nu pot să mă imaginez să trec prin așa ceva, este efectiv teribil. Vreau să știu dacă știați deja de acest caz și dacă știați și a stat aici doar pentru fața mea, mulțumesc din suflet, vă apreciez enorm. Sunt tare curioasă ce părere aveți la adresa acestui caz și sunt și mai curioasă dacă o să dormiți la noapte, pentru că eu cu siguranță nu. Nu uitați că mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch și mai avem un canal de YouTube care se numește Mia și Cici, acolo postăm tot felul de chestii interesante. Dacă vreți să vă alăturați membrilor, acolo primiți videoclipurile în avans și diferite story time-uri din viața mea personală, doar că în momentul de față este vară, am capul foarte plin, sunt extrem de stresată și sincer nu prea am timp absolut deloc, dar mă voi întoarce în stil, nu vă panicați. Nu uitați să lăsați like, comentariu, share, tot ce puteți să faceți ca să mă ajutați să creștem acest canal și până trauma viitoare, stay safe! Mi-a amorțit piciorul. Haideți să vă arăt o pisică. Îl vedeți acolo? Alo? Bună ziua! Nici o șansă. Începem cu primul atac în noiembrie